Salutare! Astăzi vom face un test simplu prin care ne vom da seama care este vinul din butoi și care este vinul din comerț. Într-un pahar vom pune vin din butoiul meșterești.ro, în celălalt vom pune vin cumpărat din comerț. Aici este primul pahar pentru degustare. Ține-l în mână. Aici este al doilea pahar pentru degustare. Vlad, ne poți spune care vin este cel din butoiul de la Meșterești? Ridică paharul. Bravo! Asta înseamnă că vinul nu este doar gust, este și esență. Vinul maturat în butoi de stejar capătă note mai intense, o textură mai catifelată și un parfum care îți rămâne în minte. Dacă îți plac lucrurile de calitate și îți dorești și tu un astfel de butoi, intră pe meșterești.ro și comandă-l acum. Stocurile sunt limitate pentru că sunt făcute de meșterii noștri dogani.